Mi-am adus hainele la Londri, la spălătorie, a doua tură de haine, că prima am lăsat-o înainte de excursia cu barca. Am mai lăsat o tură, că mai rămân 2 zile aici și cred că o să mă plimb un pic și pe Flores și atunci o să am timp să le iau, dacă nu mâine, când mă întorc din excursie. După cum ați observat aici, probabil că v-ați dat seama deja din câteva imagini, oamenii au fizionomia puțin diferită, deci au așa un amestec de indonezieni cu astronezieni sau nu știu exact care e ramura antropologică din care fac parte. Cert este că, virgulă, ca și religie sunt creștini majoritatea din Flores. Au câteva limbi proprii, una în partea de vest a insulei unde suntem acum și încă una, cel puțin încă una, ei spun că sunt mai multe limbi, dar antropologii spun că de fapt sunt dialecte cu o rădăcină comună. Limba ce se vorbește aici în Floresul de Vest până pe la Ruteng, poate un pic mai încolo, se numește Manggarai. Nu înțeleg absolut deloc, că nu are nicio legătură cu limba indoneziană. Indoneziană oricum vorbesc toți, dar sau toți, aproape toți, mai ales tinerii, că învață la școală, dar Manggarai e limba care se vorbește aici în vestul insulei Flores. De cazat aici în Labuan Bajo, m-am cazat în același loc unde am stat și în prima zi, când am venit din Sape. E ok, e relativ liniște, nu e aproape de port. Am vreo 4 km de mers cu scuterul până la port, dar e curat, am aer condiționat, pot să dorm liniștit. Chiar dacă se lucrează în spatele meu, nu se aude mai nimic, că nu lucrează cu betoniere și așa mai departe. Fac cimentul manual. Astăzi au adus o mașină de nisip, dar deja eram trezit oricum. Vreau să mă odihnesc. Încă nu mă simt așa la potențial 100%, probabil se și vede după față, după voce. În miezul zilei o să văd cu ce mi umplu restul zilei, poate mă plimb un pic pe aici prin împrejurimi. Da, e foarte cald, sau cel puțin nu știu din ce motiv, așa percep acum temperatura foarte caldă, o zăpușală din asta constantă, suflă puțin vântul, dar parcă în 5 minute de stat afară și aici pe terasă la umbră încep să transpir. Iau camera cu mine când merg și mai filmez una alta, mai povestim așa din mers. Cred că trebuie să mai beau o cafea. Hello, Mr. Apa kabar? Baik, dari baik ke atas. Am venit până la piață puțin, asta, bun, era piață tradițională, acum e modernizată, văd că de mizerie oricum e peste tot. O piață din asta de legume, fructe, din câte văd în secțiunea asta. Azi dăm o plimbare să vedem, să prindem puțin pulsul locului. Culo, alo. Alo? Alo, culo. Culo. M-au auzit că ziceam locului și a început culo. E simpatici oamenii oricum. Când mă refeream la, apropo că mi-am amintit de faza asta, când mă refeream la ei care arată diferit, arată un pic diferit, au niște trăsături puțin diferite. Mă refeream la faptul că sunt descendenți ai rasei umane Homo floriensis, care e o specie sau rasă umană care a dispărut în urmă cu 50.000 de ani, originară de aici, de pe insule. Erau niște oameni arhaici, mici de statură, adică pigmei, la care au fost înghițiți de Homo sapiens acum 50.000 de ani aproximativ. Hello.
Hello. Am așteptat să fie mai zăpușală în hala asta, dar culmea nu e. E foarte răcoros comparativ cu cum e afară. Bun, hai să ieșim de aici. Hello. Mantap. Mantap? Emas mantap? Mas bos. Kamu bosan tambah harga diri ku jadi Halo, mantap. Mantap. Siap, mantap. Mantap, mantap. Mantap înseamnă super în limba lor. Te văd că aici vând găini și cocoși. Berapa satu, Pak? Berapa satu? 105. 150. 150.000 de rupi un cocoș sau ce era ăla pui. Super prietenoși oamenii de aici. Tot salut, adică, bun, sunt prietenoși peste tot, dar parcă aici salută mai mult decât în alte locuri. Alo! Ia! Oh, apa namanya pasar ini? Kasambi. Kasambi? Kasambi. Kasambi. Iya. Ya. Wai Kasambi. Iya. Wai Kasambi. Ya, makasih, makasih. A, deci piața Wai Kasambi sau Wai Kasambi. Wai. Pe acolo nu mă bag. Vă arăt de ce. Shampoo? Da. Shampoo dicampur de Gantana. A, uite, aici e piața de pește. Hai să vedem niște pește. Hello, Bu. Ia. Speak Indonesia. Bisa sedikit, Bu. YouTuber. Kecil. Tuna, yang ini. Berapa satu, Bu? Berapa harganya satu? 31 kilo. Siap. Terima kasih banyak. 30.000 un kilogram de ton. Uai, ce m-a speriat. Nu că o dat din coadă, că nu o dat din coadă. L-am simțit așa umed că mă atinge pe peștele ăla dușmănos. Hello, Bu.
Ikan apa itu, Bu? Ikan ini namanya ikan buaya laut. Iya. Buaya laut. Buaya laut. Iya. Ikan tokek tuh. Mahal harganya tuh. Iya. Pasti mahal. Karena tidak ada banyak. Iya. Tidak ada ekornya, tidak ada kepalanya. Dia ada di Korea ke barat ke apa? Tidak ada Deci la zicea cică, nu știu exact, e chiar așa, pește crocodil de mare. Boaia. Boaia înseamnă crocodil. Halo. Yang ikan di sini ada dengan asam, dengan garam, maaf, Tanggering sini, tanggering. tanggering, tanggering. Asal jualnya di depan. Ah, Sama jadi garam. yang ini ikan di atas matahari, ya, dengan dicampur dengan apa? Dengan tangerine. Sudah digaram, cuci, baru jemur di atas matahari. Aha, siap. Jemur. Jemur. Makasih, Bu. Apa tuh kis? Ăștia sărați și uscați la soare. Ăia de acolo din spate. Oh my god! I don't like salt! No, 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 no! It's there! I know, God bless Kali. Baik, baik. Yo. Oi. Hai, bos. Hai, bos. Baik, baik, bos. Bun, așa e la o piață tradițională de aici din Flores. Nu e cea mai curată, nu e cea mai murdară, e una normală. Bine, nu știu dacă așa sunt toate, dar în fine, n-are importanță. Așa e o piață tradițională, în general, aici în Indonezia, mai murdară decât alea cu care suntem noi obișnuiți acasă. Cel mai important aici, pentru că mâncarea e foarte bună, e să nu te gândești și să nu te uiți unde se face mâncarea sau de unde vine mâncarea. Să o mănânci, îți imaginezi ce vrei, dar în fine, mâncarea de aici vine din piețe de genul ăsta. Dacă vi se pare insalubră sau infectă, încercați cumva să vă scoateți lucrul ăsta din cap, că altfel nu o să mâncați cu plăcere mâncare indoneziană. Am vrut să beau o cafea la o cafenea specializată, dar era închisă. Asta e o chestie care aici nu pot înțelege. Cafenelele deschid după masa, deci unde sau bun, în afară de locurile ultra turistice, cum sunt stațiunile de prin Bali, acolo habar n-am, nici nu mă interesează așa de tare. Dar în restul locațiilor, o cafenea cu cafea bună sau multe sortimente de cafea sau speciality coffee, ca să zic așa, cafenea specializată în mai multe tipuri de cafea, mai multe tipuri de a prepara cafeaua. Astea de obicei se deschid în cel mai bun caz la amiază, dar de cel mai des pe la 4-5 după masa și țin până noaptea. Total pe dos, dar asta e. Bun, deci asta era ideea, că am fost să caut o cafenea, nu trebuia să caut foarte mult, că e aproape de port, dar era închisă, așa că am venit la primul varun pe care l-am găsit, la panorama asta.
Foarte frumos dealul ăsta de pe marginea portului. Am urcat scurt pe un deal de aici din apropiere, adică pe un drum pe care l-am văzut în partea dreaptă. Cred că urcă și mai sus, vedem portul ceva de mai sus. O să mai revin oricum în zona asta să mai caut mai târziu, când nu e așa mult soare afară, un punct panoramic, alt punct, că probabil că e plin de puncte panoramice pe aici. Am ieșit din La Bambaggio pe drumul care urcă spre nord, spre un punct panoramic numit Amelia Sea View Point, așa e denumirea, și am trecut pe lângă niște șantiere foarte mari. Se vor construi în continuare hoteluri din astea mari, unul dintre ele era Marriott, nu cel pe care l-am filmat, altul. Și văd că la dealul ăsta va trebui să urc, ar trebui să urc până acolo sus. Problema e că e foarte cald afară și n-aș avea așa dispoziție să umblu mult prin soare. Să vedem cum se vede de pe dealul ăsta, că e mai micuț. Foarte frumos se vede și de aici, în toate părțile aproape, și practic ca și în Comodo, la fiecare 5 minute de mers pe un drum, ok, cu scooter, barcă, mașină, ceva de genul, chiar pe jos, se schimbă peisajul, arată altfel, marea superbă, se vede reciful de coral de aici, sau se văd petece de recif de corali peste tot și pare curată. Practic orașul La Bambaggio e dincolo de dealul ăsta. Da, drăguț, o să văd ce dispoziție am spre seară, înainte să se întunece, înainte de apus, ceva de genul. Dacă mai am chef să vin aici și să urc pe dealul ăla, poate se vede frumos și înspre portul La Bambaggio. Aici în spatele meu e satul Tanjung Boleng. Nu e neapărat un obiectiv turistic de sine stătător, ci mai mult un punct de plecare în excursii cu barca, asta vă spun din ce am înțeles până acum, către o peșteră numită Ranco Cave. Eu nu vreau să vizitez peștera, am venit până în satul ăsta, poate găsesc o cafenea, mai beau o băutură răcoritoare, ne relaxăm, ne uităm la valuri dacă sunt, ne uităm la mare dacă e frumoasă. Deci așa o zi liniștită, fără vizita peșterii, că nu am dispoziția acum să mă urc chiar pe barcă,
sau să mă târguiesc pentru prețuri. Peștera nu e neapărat o ultra peștere, nu are, din câte știu, ceva specific. Din ce am găsit până acum nu părea, ca și imagini, n-am găsit lucruri interesante despre peștera respectivă. Tot drumul ăsta până aici, nu mai știu cât a durat, bine, la mine a durat mai mult, că m-am oprit să fac fotografii, să filmez. Dar cred că sunt vreo 15 km, cred că, din Labu Ambajo, poate mai puțin de atâta. Dar am venit tot pe malul mării, de acolo din spate de undeva. Nu știu cât de bine se vede, mai ales că bate soarele din partea aia. Și da, peisajul te lasă cu gura căscată tot timpul. E foarte frumos, foarte, foarte frumos. Acum, fiind mai aproape de apă, dacă mă uit la ea, nu mai e așa curată cum părea de sus, de la înălțime, din punctele panoramice sau de unde se vedea de pe drum. Pare mai murdară, dar e posibil ca aici, în golful ăsta, să se verse ceva râu și atunci, de obicei, râurile astea poluează sau murdăresc puțin apa mării în locul de vărsare. Am ajuns în sat, la cum arată s-ar putea nici cafea să nu gătesc, dar o să încerc, e foarte ok, adică foarte simpatic satul și oamenii toți au început să strige, prietenoși, hello, hello. E curios ce surpriză să aibă când o să-și dea seama că vorbesc indoneziană. Halo. Halo guys. Hanya satu, jadi halo guys. Oke. Halo guys. Ya. Guys. Halo guys. Itu kalau lebih dari satu, halo guys, guys. Lebih dari satu, guys. Satu, guys. Halo. Iya. Halo. Kenapa tidak ke guaranku? Kenapa apa? Ke guaranku. Tidak mau. Kenapa tidak mau? Karena mau minum kopi di sini, boleh? Saya minum kopi saya. Minum kopi. Ya. Harganya berapa kopi hitam? 5.000? Iya. Tidak tahu kalau boring atau tidak, tapi tidak mau pergi ke sana. Jangan sudah kalau tidak boring. Ya. Minum kopi saja. Minum kopi saja. Ya, oke. Kopi keliru kopi. Ay, anting. Ay, ko festive. Oh, festive. Kopi hitam dengan sedikit gula. Mister. How much? Ya. How much is the fish? Ya. Ke gua sudah ya. Foto kita ke Mister itu. Foto sudah dengan gadis itu, Mister. Kami ini tidak gadis. Sudah. Itu dengan Vor să facem o poză. Am făcut mai devreme niște poze și toți își ascundeau fețele de poze. Acum o să văd dacă mai fac încă o poză. E simpatic, vorbesc, cred că limba Manggarai. Bahasa apa kita bicara di sini? Bajo. Bajo, itu Manggarai atau beda? Beda-beda. Ah, jadi bahasa Bajo lain kepada... kalau Bajo pinggir pantai, kalau Manggarai di atas gunung. Oke.
Bun, am mai lămurit un mister. Deci asta e limba Bajo, care se vorbește pe jos, pe lângă mare, și oamenii care locuiesc mai la munte, ăia vorbesc Mangarai. Deci probabil Ruteng, cum e un oraș, nu e oraș pe coastă, acolo se vorbește Mangarai. De aici, Bahasa Bajo, limba Bajo. Bun. Orang Bajo minum kopi. Orang Bajo minum kopi. Oamenii, orang Indonesia minum kopi. Ia. Zicea că oamenii de aici din oamenii Bajo beau cafea. Păi toți oamenii beau cafea, și restul indonezienilor și străinii. Da. Conversații corecte. Ibu nanti aja aku. Tidak ada es batu. Ada. Ya. Lagi dekat. Bukan je abang. Anu je. Udah. Orang bernipis. Purni. Oh, maja aku nanti nggak, anu gula batu dah. Wah, 2 es nen. Ini gula batu. Alam na batu. Gula kerja tiba, petang, Milih mu ang kala. Terulang kembali. Lagi ore. Siapa liru? Itu nih. Kurus cepat. Kala. Kurus kucing. Kurus kucing. So, na video na ibagay. Na video na ibagay. Daripada logo na Kabakal edo. Yan na naman. Ganda na pangalan mo. Ajing. Sini mister. Ayo. Gimana bangmu? Kulina. Ya, jadi bisa lama. Bisa lama nih. Boleh coba? Boleh lah. No. Ini. Coba 1, 2, 3. Singa nih. Gimana Mika rambutku tadi deh? Hilang nih rambut Ya. Kebule itu. Oh, pas ya guys. Alang ko na ako kudum dekat. Betul masih gorengan. Nu e ușor. Bisa sangga. Am mai încercat odată mai de vreo 2-3 săptămâni. Mi-am tot cotonogit degetele. Tunggu. Tuk. Ayo. Coba kamu. Makan aku. Bisa? Nih orga bakal. Aku mana aja main. Pati itu tuh. cader, cum să zic, are niște scânduri lipsă, dar totul e ok să te plimbi pe el.
ajuns la capăt. E bine că suflă vântul, dar am văzut că se înnorează încolo spre insulă, înspre pământ. Cred că o să mă îndrept încet spre Lago Ambaggio și cu asta cred că se va și încheia filmul ăsta, adică ne luăm cel puțin la revedere. Dacă o să mai găsesc ceva interesant pe drum, normal că o să mai lipesc la filmul ăsta, dacă are legătură cu filmul. Mulțumesc că ați urmărit până acum, sper că v-a plăcut. Scrieți într-un comentariu ce v-a plăcut, ce nu v-a plăcut, sau dacă aveți întrebări, vă răspund cu mare plăcere în măsura în care îmi permite timpul. Și să ne vedem cu bine la următorul. Ciao! Ako lihat. Halo. Hello, sampai jumpa. Halo. Hello. Am găsit un alt loc, v-am zis că sunt multe aici, de unde se poate vedea frumos apusul. Tocmai intră soarele în nori, dar sper măcar să fie colorat. Asta nu e așa de sus ca și celelalte locuri la care am fost până acum, dar sunt toate șansele să fie frumos. Acum avem și fond sonor. Aici la cafenea au pus muzică. Băieții de la moschei de jos de aici din vale bagă și ei din două moschei, câte o chemare fiecare, alta, nu sincronizate, dar momentan sunt numai două moschei, deci nu-i tragedie. Când sunt 5-7 moschei de acolo în sus, începe să fie, poate pentru unii, deranjant. E o nebunie cu moscheile astea, deci într-un singur loc în toată Indonezia am întâlnit să fie moscheile sincronizate și ăla e în cel mai extremist loc din Indonezia, respectiv în Banda Aceh, în nordul insulei Sumatra. Asta a fost de mult, poate și-or mai schimbat și ei metodele între timp și bagă alternativ. Deci acolo erau sincronizate toate moscheile, cântau aceeași muzică, era chiar o plăcut să stai să asculți chemarea. Și cred că ar fi un moment potrivit să fac o rectificare. Mai devreme în film am zis că omul preistoric originar de aici, din insula Flores, se numea Florensis sau nici n-are importanță cum am mai zis. De fapt este Homo floresiensis. Ăla e numele corect. Kamu mau apa?